Salut! Și, nu știu, bine ați venit la un nou minunat vlog pe acest canal foarte minunat al meu. Da! Bă, nu se poate așa ceva, mă. Bă, iar face ăsta un video politic. Bă, nu se poate așa ceva. Iar o să trească să-l înjur pe ăsta, bă, incredibil. Bă, surprinzător nu. Chiar nu despre asta voiam să vorbesc astăzi. Bă, ideea e foarte simplă. Bă, ci că au început să mă găsească niște colegi din 5-8, să-mi găsească canalul și au început să-mi comenteze pe acolo. Unul că ce faci, mă, mai plângi la școală? Deci șmechercie, adică nu. Și mi-au zis, bă, dar stai așa, mă, că am avut și eu colegi în 5-8, au fost și niște faze în 5-8, că aș putea să le povestesc. Așa că m-am gândit să vă povestesc niște faze din 5-8. Astăzi vă povestesc una, nu știu, dacă vă place aș putea să continui. În principiu am și eu despre ce să fac vloguri, adică nu. Bă, nu știu, cred că am uitat să zic ceva. Nu, hai să-i dăm drumul atunci. Bă, ideea e foarte simplă, mă. Bă, eram noi într-a 8-a, deci, și aveam geografie într-a 8-a. Și mă rog, ne povestea profesorul pe acolo, preda el pe acolo ce avea el de predat, cu munții, cu încrețire, roci, chestii, ce e materia de 8-a. Eu mă uitam foarte atent la el, încercam să învăț că m-am dus la concurs, la Terra, și între a 7-a și între a 8-a, sau între a 8-a cred că se numea Olimpiadă. Puii mei, nu mai știu. Și mă rog, altă fată, Maria, o să-i zicem, pentru că eu m-am obișnuit să-i zic după numele de familie, dar dacă îi zic după numele de familie, după aia o puteți căuta voi și e nasol în principiu, adică na. Așa, eram amândoi la Olimpiadă și vă dați seama, eram atenți acolo să învățăm ceva ca în principiu să trecem și noi mai departe, nu? Așa. Mare parte din clasă scrie, adică logic. Bă, și la un moment dat vede profesorul nostru de geografie, apropo, un tip foarte mișto, chiar îmi place de el, ci că a văzut-o pe una că stătea pe telefon, adică de ce nu? Asta e șamanică, era una din multele ani de la noi din clasă. În fine. Și stătea pe telefon, n-avea nicio treabă, adică... Nu, lasă, nu vă mai exemplific că n-am telefonul, trebuie să mă duc să-l iau. Așa. Stătea pe telefon așa, n-avea nicio treabă. Și o vede proful, și că... Da, ce faci acolo? Stai pe Facebook? Și asta și că... Deci aici vă concentrați, partea asta e foarte tare, deci vă jur. Deci fiți atenți, cică. Dar ce faci acolo? Stai pe Facebook? Și asta cică. Nu, domn, căutam niște manele. Bă, deci cum naiba să îi spui unui profesor în timpul orei că tu în loc să fii atentă la ce predă el, tu cauți manele. Bă, e super, mă. Deci genial. Și mai tare, faza nu s-a oprit aici. Cu o întreabă, cică, bă, dar de unde știți voi ce manele să căutați? Adică, na, sunt multe manele, nu? De unde știți voi ce să ascultați? Și asta cică, păi domnul, căutăm și noi manele de calitate. Și care sunt alea de calitate? Păi astea ale lui Guță, Salam, ăștia. Băi, deci nu, bă, există ceva mai tare. Deci, bă, există ceva mai tare de atât. Ziceți voi dacă este ceva mai tare de atât. Bine, sau de fapt, cred că este și chestii mai tare, dar mă rog. Ziceți voi că nu e absolut genial. Păi îți dai seama. Tu, băi, deci gândiți-vă puțin. Tu, copil să fii, în oră, într-a 8-a în principiu, când ți-ar trebui și note mari. Și să stai așa pe telefon, n-ai nicio treabă. Te întreabă profesorul, păi dar ce faci pe telefon? Căuta manele. Bă, deci, da. Superb. Foarte tare, nu? Da. Bă, nu știu, cred că atât am avut de zis. Video ăsta a ieșit destul de scurt, dar aia e, se întâmplă. Poate mai fac un video azi, nu știu, să văd dacă îmi vine vreo idee ceva pe FIFA. Poate reușesc și eu să editez un draft. În principiu unul la care să nu pierd cu 7-0. Am încercat odată și am pierdut, am încercat acum câteva zile și am pierdut cu 7-0, adică de ce nu? Meci de la clasic pe FIFA, eu aveam vreo 14 șuturi la 7 și scorul a fost 7-0, adică de ce nu? Da, bă, deci, asta am avut să vă zic, nu știu,
Hai pa!